În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iată am venit să vestesc anul bineplăcut Domnului. Fraților, mulțumim lui Dumnezeu că ne-a ajutat ca și în noaptea aceasta, dintre ani, să ne aflăm împreună. Ne-a ajutat Dumnezeu ca să tragem linie și pe cei care au avut de suferit în anul ce trece, să nu-și mai aduc aminte niciodată de ceea ce a fost rău. Iar pentru cei care au avut de împlinit multe în anul ce a trecut, să îndrească Dumnezeu înmiit să le aibă și în anul acesta. Să știți că Dumnezeu a făcut la început cerul și pământul și a văzut Dumnezeu că sunt bune și a zis să fie lumină și a fost lumină. Să știți că Dumnezeu a făcut lumina, nu a făcut întunericul. Dumnezeu a făcut căldura, nu a făcut răceala. Dumnezeu a făcut dragostea, nu a făcut ura. Dumnezeu a făcut zâmbetul, nu a făcut îngruntarea. Dacă știm ce a făcut Dumnezeu și respectăm ceea ce a făcut Dumnezeu, scăpăm de multe. Că în primul rând, sunt multe necazuri asupra noastră care s-ar putea ca ele să nu se întâmple niciodată. Dacă am sta uitând că Dumnezeu a făcut zâmbetul, dacă am stat încruntați cu siguranță că acest rău ar fi oarecum atras de noi. Și dacă după 5 sau 6 sau 10 ani aflăm că răul acela încă nu s-a produs și s-ar putea să nu producă niciodată, nu cumva ne pare rău că am trăit încruntați? De ce să folosim întunericul, răceala sau amărala din suflet când Dumnezeu a făcut exact invers? Dacă Dumnezeu a făcut lumină, nu trebuie să stingem noi lumina. O sting alții după stâlpi, e altă problemă. Importantă este lumina din noi. Ce, dacă nu era lumină pe stradă când am ajuns aici, când am știut unde să ajungem, nu ne-am mai pornit de acasă dacă erau probe pe drum? Nu! Am ajuns aici, iată că luminăm cum se cuvine nouă an. Îndrească Dumnezeu ca anul în care deja am ieșit, să avem parte de bucurii, să avem parte de lucruri frumoase și mai ales, dacă nu vom uita că Dumnezeu a făcut lumina, iubirea și zâmbetul, cu siguranță de Dumnezeu ne le va dărui. Dar dacă trecem în partea cealaltă, eu vom face tot felul de calcule și nu mă aducem niciodată să ne dau un sfârșit. La mulți ani, Dumnezeu! Mulți ani! Mulți ani!